Salutare, eu sunt Mario și bine ați revenit pe canalul meu. Pentru cei care sunteți noi pe acest canal, nu uitați vă rog să apăsați butonul de abonare. În filmulețul de astăzi vă prezentăm o casă mică, dar în același timp modernă, ușor de construit și accesibilă pentru cei cu un buget limitat. Proiectul este o casă parter cu 3 dormitoare, cu o amprentă la sol de 101 m². Haideți să trecem la treabă. După cum v-am spus, casa are un aspect modern, cu o simetrie a ferestrelor foarte bine gândită, iar combinarea lemnului cu nuanțele de gri și alb îi oferă ochiului un confort vizual care poate oferi un sentiment de relaxare. Zona din spate se deschide cu o terasă cu ușă dublă culisabilă foarte practică, o oază de relaxare unde poți savura o cafea la aer curat și asculta păsărelile cântând, pentru că nu e așa, acasă trebuie să te simți ca într-un concediu. Haideți să trecem și la formatul casei, care, după cum am spus, are o amprentă la sol de 101 m². Avem intrarea casei cu deschidere spre dormitorul mic, iar în partea din dreapta avem dormitorul matrimonial, dormitorul al treilea și baia. În partea din stânga avem o bucătărie cu deschidere spre o sufragerie foarte spațioasă, care vine la pachet cu un șemineu amplasat pe peretele camerei tehnice. Designul din lemn îmbinat cu nuanțele de alb și gri s-a păstrat și la interior. Casa este mobilată simplu și cu gust. O canapea și un fotoliu albe simple, cu o bibliotecă asortată la culoare cu măsuța și comoda TV. Tot aici găsim și un dining table. După cum vedeți din acest unghi, șemineul se găsește în partea stângă, iar în partea din dreapta avem deschiderea spre bucătărie. Bucătăria nu este foarte mare, dar este foarte bine utilată, cu un frigider american foarte spațios, 2 cuptoare incorporate și multe dulapuri foarte utile într-o bucătărie pentru a o putea menține organizată după cum bine știți. Aici este unul din dormitoarele mici, cu un design simplu și personalizat, cu nuanțe de galben, cu dulapurile suspendate, la fel și televizorul. Avem în imagine baia, care este foarte spațioasă, se prezintă cu o cadă, dar și cu un dus separat, are o singură chiuvetă, dar în această baie este inclusă și o mașină de spălat. Trecem și la dormitorul principal, care este foarte luminat, lucru foarte important, cu un dulap matrimonial încastrat în perete, cu rafturi centralizate. Un dormitor foarte spațios, care să ofere toată intimitatea de care avem nevoie pentru un somn odihnitor. Vă mulțumesc pentru vizionare și nu uitați, vă rog, să zdrobiți butonul de like și să vă abonați la acest canal dacă nu ați făcut-o până acum. Vă mulțumesc, o zi bună!